Salutare, dragi tovară, și bine ați dat click la un nou episod, un nou videoclip din seria noastră de wrestling cu youtuberi. Astăzi debutează Boris, băgăm două meciuri, după mâine față cum vedeți voi video-ul ăsta, apoi mâine față cum îl filmez eu, veți avea parte de încă un debut cu un youtuber român cu vreo 150.000 de abonați, cred, 140.000, 150.000, mulți, între 100 și 200.000, dar... vă spun doar atât, tipul acela o să aibă intrarea lui Seth Rollins. Atât zic, mai mult. Dar până atunci, hai cu Boris al nostru. Cine nu se uită la Life of Boris, urât din partea lui. Pentru că, yes, Boris! E prea fain omul ăsta, deci dacă vă plac mimurile cu Rush, Harbasu și Chiki Brichiu, Sucablietu și astea, vă recomand Boris. Hai că intră acum Boris al nostru. Rusev Achka! Păi după cine puteam să-l fac dacă nu după... după Rusev. Bine, Boris nu e rus. E estonian, dar are gimmick de rus. N-am găsit să zică Boris și am pus că e from Russia pentru că ăștia n-au Estonia. Deci surprinzător. De România au auzit ăștia, că când creezi un caracter în România poți să pui din să fie din România, din București, Transilvania sau din Icări, pentru că la Transilvania e oraș, ce să zic. Transilvania e oraș la ăștia de la 2K. În fine, avem aici pe Boris al nostru. Eu zic că sunt destul de bine, trebuia să-i pun altă emblemă pe... căciulă, dar i-am pus asta să semne un pic cu RSS-ul. Chestia de acolo ar trebui să fie un Adidas, dar nu pot să pun imagini cu logo-uri. În fine, l-avem aici pe Boris al nostru, i s-au buguit un pic ochelarii. Cred că acolo la înălțime, că n-am găsit nicăieri ce înălțime are. Dar după cum arată aici, că e un tip destul de înalt, adică este european, e destul de mare tipul. Aici și pe Johnny al nostru. Johnny! Cu prosopul pe el, el și cu barica ce mai poartă așa prosop. Poate trebuia să-i făcut ăsta prosopul de culoare a pielii să fie mai... Da, lasă așa. Aia, l-avem pe Johnny din poza asta celebră din mimuri. Știți, nu? Când e ceva de genul prosop așa. Ne mai sunt mimuri de genul că e One Punch Man sau... Oricum, aveam de ales între varianta cu prosopul sau când era... Așa. Dar l-am lăsat cu prosopul pentru că vorba e actor porno, trebuie să fie când mai dezbrăcat. Nu prea poți să faci sex îmbrăcat. Am zis destule. Bun. Hai să înceapă meciul. Am lăsat intrările celor doi pentru că sunt printre pe frații mei în această serie. Boris a ieșit genial. Vreau să scrieți comentarii pe o notă de la 1 la 10 cât de bine arată Boris. Că o ați zice din star 10. Eventual ne-am scădeți 9,5 că noi am pus. Oulă, ce m-a prins Johnny. Așa, și mi-a mai zis careva în comentarii că poți să schimbi payback-ul folosind F1 sau F2. Ceea ce nu se întâmplă. Poate F1, păsat, F2 niciodată. Bine, cred că trebuie să le am și încărcate să le pot schimba. Ok, întoarcem aici cu Boris al nostru. Sare acum Boris și îl pune jos. Hai, Chiki Brichi, avem doar 3 reversal-uri pentru că Boris e mai gras, se mișcă mai greu. Dar un overall destul de mare, 89 parcă are Boris. Na, edita mai slavicul. Aolea, ce m-a pus ăsta jos. Și mă atacă direct la gât. Pe ăsta, pe Johnny, are doar intrarea lui Shawn Michaels, are manevră, în schimb are manevră lui Kurt Angle, pentru că na. Cu Kurt Angle seamănă destul de mult, chiar și cu barbă. Sau mai bine zis, cap de ou și cu barbă. Și parcă amândoi au chiar baștri. Parcă. La acest detaliu n-a fost atent. Bun. Întoarcem aici al lui Boris și îl punem jos. Și mai punem jos o dată. Hai să facem un taunt. Yeah! From Russia. Și băgăm acum și un suplex să fie bine ca să nu fie rău. Deja l-am pus pe galben. Și la corp, și, mă rog, corp, și la spate, aș zice, sau piept. Și la stamina în general, îl atacăm un pic. Mai dăm așa.
Hai să-l scoatem din ring. Și hai Boris, afară cu el. Alt taunt. Chicky bricky bliet. E bine că am putut să-i pun toate accesorile astea. Căciulă, cagulă, ochelari. Să semne cât mai mult cum e el în... ce m-a pus jos. Da, să semene cât mai mult cum e el în videouri. Că da, nimeni nu știe cum arată ăsta. El și cu How to Basic, ce mai sunt așa... Nu știe nimeni cum arată cu adevărat. Ok, l-am lăsat fără reversal. Intră în ring. Ce faci, mă? Ia vino cu ace. Și... German suplex. Așa, ca de Western Spine. Western Spy. Am zis Western Spine. Se mai întâmplă uneori. Ok, l-am întors aici. Mi-a întors și el. Ok, l-am prins aici. Și ia vino cu ace. Puac! Machka kick! Și dai jos. Hai să băgăm și un salt. Fuck. Senton, frumos. Mi-a dat ceva XP-ul. Elbow. Vreau să mai măresc de acum la manevre. Nu-i dau încă cu finisher-ul. Ca finisher, evident, avem accolade-ul. Direct cu căpăța la intare. Bine că nu și-a spart ochelarii. Și direct la... Sau la piept, nu știu pe ce l-a călcat. Hai mă, nu se ridică Jonathan. Jonathan Sins, așa. Și... ce m-a prins. Și m-a prins fără să-mi dea cu reversal. I-a mai dat un reversal acum și-a trebuit să ies din pin. Și ieșim la 1. Ce crezi, bă, Johnny, că ne face așa ușor? Irish Whip aruncă peste ring. Sau Irish Whip-ul e numai când îl arunci în colț. Nu se pune și la coarde. Nu, colț. La ring îți colț. La chitare. Chitară, o chitară, două chitare. De ce plâng chitarele? Nu se zice chitar, se zice chitare. Așa, deci la ring îți colț. Cu coarde. Coarde sale care se cordesc și care sunt la chitară. Ok, cred că a vrut să-mi dea o semnătură aici, să-l băgăm în ring. Fac. Să băgăm și un taunt. Ok, l-am pus jos. Și un genunchi pe cap. Și hai să dăm încă un machka kick. Hai să văd finisher. Doar acolei de stai submission să ce? Camel crutch. Grounded. Da, am înțeles. Nu-i și mesaj pe WhatsApp. Mă uit după episod. Ce filmez? Ia vine un coace. Fuck. Să încercăm? Hai să încercăm. Ne-a întors finisherul. Genial. Genial, ce să zic. Nu-mi dă finisher-ul, am crezut că-mi dă finisher-ul. Hai, dacă nu-mi dai finisher-ul, ce să-ți fac? Hai, bă, am vrut să-l dau eu. F2, aha. Deci după F2 le schimb. Ce face bă ăsta asta? Ce m-a prins, asta a fost... A fost. Avem și un pin. Și am ieșit. Da, deci merge după F2 să le schimb. Din nou, mulțumesc celor care mi-au scris comentarii la episodul trecut cu bazuca că pe F1 sau F2 schimb alea. Ai o bere din partea mea. Ei, i-a mai stricat un reversal. Hai să-i punem un accolade. Facem oare să cedeze?
Se pare că nu. Se pare că are rezistență foarte mare asta. No, degeaba. Degeaba încearcă Boris. Asta e jos. Hai să vedem, putem face un sal pe colțul ringului? Mi-a mai trimis cineva o poză pe WhatsApp, cred că este un dick pic ceva. Oh, pardon, nu voiam să zic. Auci. Ia, deci. Ok, cam ciudat a fost asta. Și îmi pune Samisha, dar nu cred că o să fie nevoie de... Ba da, o să fie nevoie de resiliency. Ești Boris. Ai, biet. Hai să-l aruncăm după colțul ringului. Bun, direct pe spate aici. Și German suplex. Sau mai bine zis Western Spy suplex. Ia și semnătură ce mai am. Running super kick. Ok. Nu așa. He used his body as a weapon there. This kind of offense he's known for. Going for broke. Wow, cine am pălit aici. Am vrut să-i dau running super kick, dar n-avem, se pare. There he goes, crashing to the floor. Deci pe lângă bașca kick-ul care se dă din spate, poți să-i dau și din viteză super kick. Impresionat pentru un om destul de solid cum e Boris. Acum o să-ți ziceți unii, bă, dar de ce ai pus lui Boris 89 overall, că Rusev are 84? I-am pus overall-ul mai mare că, na, îi pui mai solid și poți să aibă overall-ul mai mare. Nu, tot așa, mare este și Chrome și are de 84, care are prea puține chile și e prea scund ca să... De gen, i-am pus și lui intrarea, parcă tot al lui Rusev, sau nu mă știu intrarea, i-am pus lui Chrome, dar i-am pus manevrele și o atributuri, mă rog, al lui Kevin Nash, el are 88, dar tot 84 i-a dat lui Kron, că n-are înălțime, n-are greutate, n-are chile. La Boris, e bari, dar mai este european, nu? Hai să zice când se rindă pe colțul ringului. Poate, hai că merge. Și mi-a întors aici, Jonathan. Jonathan Sins. Yeah. Drecu purta așa de apron. Cred că o să-mi dea acum semnătura. Fuck. Fuck. I-am spart capul. Și mi-a întors finisher-ul, am vrut să-i pun submisher-ul. Bă, care a spart capul lui Johnny. Hai vină cu ace. Sper să se uite mult străin la episodul ăsta. Life of Boris vs. Johnny Sins. O să trebuie să-l fac și pe PewDiePie. Parcă a zis towel, nu? Adică prosop. Ia vino cu aici. Bă, Samisha nu prea mult ce, dar cred că e data asta îl fac să cedeze. Ai, bă, uite și ce aproape am fost. Și acum prinde ofensivă. Hai să-i dau drumul. And you can debate whether or not that would have been the end. Interesting decision there. For Motherland Russia. Bun, i-am scos reversorul. Hai să-l mai arunc o dată. Nu pot să sar. Bun, ia să... asta doare. Asta doare rău de tot.
Opa! A întors și intră ring Jonathan. Ce a făcut? Și-a dat un reversal. Au! Opa! Russian leg sweep în afara ringului. Dacă tu îți dai cu reversal așa... A, ce mi-a făcut! You're not going to win many matches absorbing punishment like that. Și pa cu capul înaintare. When this guy's on, look out. Eh, no, no, cum să fac să citez ei se dau. Escape. Ok. Ce fac un taunt de pe colțul ringului. Așa, așa, cu capul de colțul ringului. Hai, ridică-te. Melee, pandemonium. Here he goes. Ah, m-a prins. N-am vrut să-i dau running, running super kick. Prinde oare în finisher, dar las că am și o reversal. Ah, m-a întors. Fuck. There was a little something extra behind that shot. Opa, ce s-a ferit aici? Da, vino cu ace și... Ali hop! Încă un headbutt. Ia să ne setărăște el până la coarde. Deci, raw break. Exact ce am zis, raw break. A ajuns la coarde. La corzi, pardon, că mereu link-ul. Din viteză ce manevram. Boss, avem deja 5 stele la acest match. Deci tot de reversal-uri. Chop. Ia, și așa ce avem. Asta doare. Adevărată brută Boris al nostru. Cum ziceam, i-am dat overall mai mare că n-a merită. I-am dat overall lui Batista că e imens Boris. Lucrul am dat lui Kevin Nash 88, dar n-a putut să elia că e prea micro. Înțime și taie. Și dacă mă face să cedezi din așa ceva, am șterg jocul. Aia că nu mă face să cedezi. Ah, da, dă damage ca lumea. Ce aibă strânge de mână, dar dă damage pe cap. Bine, văd că strangulează pe la gât pe acolo. Oricum, ăsta mi-a dat damage și pe picioare. De ce e de apreciat? Hai să mai fac un taunt. Oh, here we go. He's in control. He might have it. Fuck! Super kick. Hai să încercăm mupin așa. Poate ajunge. A ieșit. I'm just as shocked as everyone else, Cole. We have seen him got it. Got, nu mai. A, asta ți-a fost. Asta ți-a fost. Când i s-a încărcat mă reziliențiu? Dar că de la cât de mei și-a luat își încarcă mai repede reziliențiu. E să înțeleg că inamicii și încarcă mai repede reziliențiu în funcție de damage-ul pe care îl încasează sau ce? Bă, match-ul ăsta chiar că e de 5 stele. Ce? Hai că am întors. Încă un mașca chec. Hai, fă momentum-ul. Deci nu mai. L-am foc să cedeze. Boris e un monstru. I can't believe this one's still going on, especially after the beating. There's the tap. Boris, monstru, nu iartă nimic.
Let's take another look at these guys in action. Pac, un headbutt. That was just one of those matches that the men. Asta a fost match ca kick-ul sau doar l-am? Cred că doar l-am pălit. I-am întors aici ceva, dar i-am întors mișto. Și un șut după gură. Match ca kick. Aici m-a întors, cred că nu știu ce am vrut să-i dau pro finisher și mi l-a întors. Dar am câștigat. Și câștigă Boris. Debutul său în BCW Bucharest Combat Wrestling. Yeah. Și main eventul în această seară, un backstage brawl cu v-am promis de mai de mult. Da, ai. Am făcut clipurile prea lungi. Draco și cu Colo într-un backstage brawl. Și în episodul următor veți avea parte de un nou debut. Un debut care cred că o să vă placă. Un YouTuber face, nu un YouTuber heel. Nu prea bag heel, dar o să fac și heel. Aveți răbdare. Mi-a dat careva pe Instagram niște înălțimi. Am făcut screenshot la detaliile acelea. Înălțimile unor YouTuberi pe care o să-i fac heel. Amândoi vor fi heel. Ia să dăm backstage brawl. Box, pare că ne atacă. Ne-a atacat Colo. Da, am început foarte demagit, dar totuși a început cu un avantaj. Dar vă care... 3 reversal-uri? Ăsta n-avea 4 reversal-uri. Hai să mergem să ne batem ca lumea. Era păcat că în backstage aici acum sunt interviurile astea. Nu... Ia interviu și la wrestler custom. Ar fost mișto să vezi acolo că e Arena Young. Interviul lui... Hai să ai că poate e prin pe fraierii ăștia. Uite-l și pe Miz. E așa la fugă. Hai să văd ce e pe aici. Vreau un parcare să ne batem, că acolo în parcare e spectacolul. Am scos lui ăsta o bară de energie, ceea ce este bine. Ia, fuge și aia de la machiaj. Ia, vină cu... Fuck. Aici la... Au. Russian leg sweep pe beton aici. Ia basa. Mai au dată basa. Că l-am prins bine. Opa, m-a prins el pe mine. Dai jos. Hai să vedem ce mai avem pe aici de explorat. Meciul se termină când unul nu mai are deloc energie sau celălalt dă cu finisher. Asta pe aici își face unghiile, alta pe acolo pozează. Cum s-a evaporat asta într-o dată? Mai fugi mult? Asta e Becky, că cava și pe Becky, că nu-mi place. Ia de aici un pumn în gură. Ce m-a prins. Ia cu capul de cutiile astea. Fuck, tacotul. A pus jos, că nu poate să mă pună sus, nu? Hai să intrăm în camera asta. Asta e biroul lui Triple H. În cazul ăsta o să fie biroul meu, dacă e cu dinozaurul ăla. Triple H văd că nu-i pe aici. Ah, eu nu mai am reversal, cum am observat. Oh, dar iau foarte mult damage aici în afara ringului. Ia, am ceva pe ce să rup sau n-am? Birou, dar n-am finisher acum. Hai că merg nițel până în afară, vreau să găsesc un... Vreau să găsesc parcarea aia unde n-ai bai parcare. Îl las să fugă. Iau eu ăsta. Dai jos. Gata, l-am pus la tăcere. Să ce mai e pe aici de explorat. Mai au o încăpere acolo de la staff. Lor mai găsești pe Vince McMahon pe la... Țara mai aici. Pe Vince McMahon pe la birou. De data asta nu l-am găsit. Îl las să fugă ca fraierul. Spatele meu. Undeva pe aici un panou de curent. Că vreau să-i o dau acolo pe panou de curent.
În partea asta e ce parcare. Hai că în parcare acolo să fie mișto. Chestia asta duce spre ring, dar nu vreau să merg la ring. Hai mă jos, n-auzi? A, fuge și bodyguardul ăla de noi. Ia. Hai că vreau să iau ăsta de aici. Nu încoace. A, abia spar capul. He'll need to find a way to turn things around here. I'd never count this guy out, but I'll tell you what, he's not looking so hot. Deci pentru chestia asta n-a putut să întoarcă camera, a trebuit să facă două perspective, hai să întorc aici. Hai, dar parcare acum. Întâi de ăsta, încoace că vreau să iau extintorul. Este cam în CG anul, m-au ce mișto e audio ăla, cred că audio, uite și cât au limuzina. Vreau să ne batem acolo, pe... Ia de aici. Nu știu dacă dă damage porcăria asta. Mai, bă, de fapt, mai dă-l odată. Hai, mai ia niște de-asta și așa puți. O să miroși mai frumos acum. Eh, nu mai are. E gol. Poți să-i dau un cap cu el? Dai jos. Bun. De fapt, ia să-l ridic. Opa! Pot aici? Era culmea să înceapă cu bacin wrestling-ul. Ok, meciul o să fie pe terminate. Mi-am întors aici? Hai să-i întorc acum. Ok, gata, hai să mergem în parcare acolo să terminăm șmecheria. Că îmi sper că mi se termină ori prin knockout, ori prin finisher, ceva de genul. Nu vreau să văd... Hai că mă sui pe camion acolo, că pe camion să fie mișto. Admirăm aici colecția asta de mașini, Audi văd. Asta nu știu ce jeepan ar trebui să fie. Hai că eu merg sus pe scară aici, că... Bun, până ajunge la mine mi se reface și energia, obosit și el. Hai sus pe camion. Hai să ne batem pe camion aici. Ia avem pe toți ăștia din 2K18, nici băcani dubdol 2K19. Hai mă! Color, vin cu a, colol. Bun, facem un taunt și-l așteptăm aici. Ce mi-a întors-o. Nu! Ma, m-a aruncat de pe ăsta. Hai să-i întorc repede. Dar cred că se termină cu finisher. Bă, și am vrut să-i dau un F5 pe... Bă, că mi-ntoarce și el mie. Nu, no, cred că e cu finisher aici, este mie. Hai că ne batem pe limuzină, dacă m-a aruncat după camion. Ne vom bate pe limuzină. Ai obosit, a? Ai obosit. Mă, ce șurs am abilitatea lui să mă pot ridica. Acum vrea să-mi dea o semnătură, probabil. Bă, da, mereu i-am întors semnătura. Asta e jos. Bun. Hai pe limuzină să ne batem. Dacă ești tare. Pe cinstea mea. Hai mă, vină încoace. Au și taunturi acum urma să vină fraierul. Încă un taunt? Hai. Hai mă, urcă. That'll happen.
Serios? Serios? Nu vrea să se pe limuzină. I-am întors din nou. Deci vreau să-l bat pe limuzină, nu mă lasă. Câtă bulangeală. Hai să-l batem pe asta atunci. Ia, poți deschid ușa? Vino mă încoace. Na, dacă voi să mă dai jos de acolo. Deci nu pot să-i dau un finisher nici pe camion, nici pe ambulanță, auzi la mine. Iarăși am prins aici. Ia vină cu acea atunci. Deci nu pot să-i dau pe camion, nu pot să-i dau pe limuzină, nu pot să-i dau pe mașină. Îi dau așa atunci. Na, n-a rupt spatele. Aș fi vrut să-i dau un F5. Aie. Terminăm așa. Ăsta a fost și episodul. Data, în episodul următor, data viitoare, cum vreți să spuneți, aveți debutul unui wrestler care o să fie un agil, nu un powerhouse ca Boris sau ca Draco sau ca Colo sau ca ceilalți. Hai. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vom auzi data viitoare. Ciao, les.